Vrei să dansezi? Îmi pare rău, nu pot. Nu mai pot dansa. Mă dor picioarele de nu mai pot. Doamnă Floarea, bună seara! Ce fată frumoasă și de vremea acasă, unde ai fost, dragă, la bală? Lăsați-mă, doamnă Floarea, nu mai pot de picioare. Pantofii ăștia m-au omorât toată noaptea. Drag, ascultă-mă pe mine. Nicu Dumnezeu să-l odihnească, zicea că o femeie cu picioarele sănătoase poate face orice. Dar mă dor atât de tare acum. Mâine dimineață îți bat în ușă. Am eu ceva de la Jascus pentru tine. Doamnă, e târziu, nu mai am șef de nimic. Mâine, la 9, du-te și te culcă. Bună dimineața! Ți-am zis eu că vin la 9. Doamnă Floarea, e 9 dimineața. Exact, ia pachetul, dragă. Gina, vrei să dansăm? Da, piciorul meu e bine acum. Arăți minunat. Mulțumesc, să mergem. Branțurile astea le-am pus în 30 de secunde. Nu se dezlipesc, nu se simt și am dansat toată noaptea. Jascus, link în bio.